Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi jucăm FIFA 23 Division Rivals. Trebuie să creștem în divizie, trebuie să ajungem în divizia 1. Avem o echipă de Tora Hato pentru că ne-am mai jucat din sezonul 4 sau 3. Dar vedem acum ce vom face. E gol! Nu, e gol! E gol! E gol, bă! E gol! 1-0, începem bine! Începem bine! Suntem pe cai mari, să zic așa. Hai să-i dăm. Ce, nu mai joacă, gata? S-a supărat? S-a supărat, bă. S-a supărat, bă. Of. Bă, cum a ratat? Și ce dracu de șut a fost ăsta? Hai, Karate Kid. Șut cu Son și e gol? Nu e. Asta e pentru Konate sau pentru Mitoma? Băi, ce ocazie avem și nu dăm niciun gol. Nu pot să cred așa ceva. Și ești... E gol! Nu, apără Mainean. Asta e pentru Konate, fraților, dar... Ia să cu portarul de Konate, acolo și este gol! A scos-o, bă! Fii atent că ăsta e... Ăsta e gol. Ah! Cât de aproape. E șut! Te-ai dus! Și e șut și încă unul! Băi, cum scoate, bă, Mainan! Fii atent la asta, fii atent la ăsta! Cum le scoate, bă! Konate, am încredere, Konate. Konate, am încredere. Ia ta! Băi, fraților, fă. În sfârșit! Doamne ajută, în sfârșit! Băi, fraților, cât să apere, mă, cât? Și am revenit cu meciul al doilea. Are o echipă destul de bună, mai mulți team of the season decât mă așteptam. Ăsta e șut! Alisson în poartă. Nu! Bine! Bravo! Am crezut că e în poarta. E bună! E bună! E offside, bro! Și șutul! Oh, cât de aproape! Dar totuși atât de departe. Mă bazez pe tine, Konate! Sau pe Mitoma. Noi dăm. Bravo. Te-ai dus. Te-ai dus, Grealish! Șut și... Pe lângă poartă, bro! Cum? De ce? E gol! E gol! E? Sau nu e? Da, e. Oh. Am crezut că e offside. Dintr-o prostie a lor. Dintr-o prostie a jocului. Da, eu mă bucur. Bună! Te-ai dus! Son! Cu șutul! Gol! Bine, bă! Suntem în avantaj, 2-1. Bravo, Son! Oh! Băi, cât de aproape era, nu credeam. Ia ta! Gol! Bine, băi, Mitoma!
Bine, băi! Și am câștigat și meciul ăsta. Bravo! A ieșit? A ieșit! Bine! Suntem în divizia 8. Dacă mai câștigăm, zic eu, 3 meciuri la rând ar fi perfect ca să ajungem direct în divizia 7. Mai ne trebuie 4 win-uri pentru un reward upgrade. Dar suntem ok. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, să dați un like, un subscribe pentru că mă ajută foarte mult și nu uitați să comentați fața voastră preferată sau golul vostru preferat. Noi ne vedem când? Data viitoare. Pa, pa!